Covine se dar, să cădem la tine, ziditorul, cel ce pe cruce mâinile ți-ai întins și ai zdrobit de tot puterea celui rău. Tare m-au făcut și m-au zidit, înțelepțește-mă și voi învăța poruncile tale. Covine se dar, să-ți dăm slavă ziditora toate, căci din patim tu ne-ai scos prin patima ta și din stricăciune toți ne-am izbăvit. Cei ce se tem de tine mă vor vedea și se vor veseli că în cuvintele tale am nădăjduit. Soarele-a apus, iar pământul s-a clintit cuvinte, apunându-i neînseratul soare Hristos și cu trupul în mormânt punându-i te. Cunoscut am, Doamne, că drepte sunt judecățile tale și într-adevăr m-ai smerit. Somn învietor, în mormânt dormi Hristoase, Doamne, din cel greu somn al păcatului ai sculat între neamul omenesc cel păcătos. Mă că se dar mila ta ca să mă mângâie după cuvântul tău către robul tău. Una-ntre femei te-am născut fiind fără de durere, dar acum sufăr dureri prin patima ta, cea curată mult, cea curată mult, jelindu-i se zicea. Să vine peste mine îndurările tale și voi trăi cugeta, cugetarea mea este sus văzându-te, de părinte ne-ndespărțit, Doamne, iar jos cu trupul mor, sub pământ fiind, serafimii s-au înfricoșat acum. Să se rușineze cei mândri că pe nedrept m-au neîndreptățit, iar eu voi cugeta la poruncile tale. Răstignindu-te, s-a rupt tâmpla templului prin mișmoc și și-ascund luminătorii lumina lor sub pământul soare, ascunzându-te. Să se întoarcă spre mine cei ce sunt în tine și cei ce cunosc mărturile tale. Cela ce cu semn a făcut la început pământul, azi apune sub pământ ca un muritor, îngrozește-te de aceasta, cerule. Să fie inima mea fără prihană într-un drepturile tale, ca să nu mă rușinez. Sub pământ apoi, cela ce-ai făcut pe om cu mâna, ca pe oameni să-i înalți din căderea lor, cu tăria ta tot puternică. Se topește sufletul meu după mântuirea ta, în cuvântul tău am nădăjduit. Veniți să cântăm lui Hristos cel mort ce-i plâns cu jale, ca femeile ce mirau adus atunci, să auzim cu ele, bucurați-vă. Sfârșitul sau ochii mei după cuvântul tău zicând când mă vei mângâia. O, adevărat, nesecat miriești cuvinte, Doamne, pentru aceia și femeile mir ți-aduc celui viu ca unui mor și îngropat. Când m-am făcut ca un foale la fum, dar îndreptările tale nu le-am uitat. Cu îngroparea ta ai zdrobit de tot iadul Hristoase și cu moartea ta pe moarte ai omorât și din stricăciune lumea mântuiești. Câte sunt zilele robului tău când vei judeca pe cei ce mă prigonesc?